Remax Gold Arad a susținut gala Dynamite Fighting Show Arad, așa cum își de bine, mereu alături de campioni, mereu alături de performanță. Păi am început anul trecut cu gala din Piatra Neamț, am continuat la Iași și acum am ajuns în Ardeal, la Arad. Sper să ajungem și în alte localități în care noi avem Remax deschis, Remax Gold, și facem o colaborare frumoasă. Aici la Arad am adus chiar și biroul din Timișoara, urmează încă să ajungă. Tot biroul din Arad, cu susținătorii, cu familia, pentru ca să-i susținem pe cei care sunt campioni ca și agenții noștri. Noi vrem supereroi și susținem supereroii. Aș vrea să-l bat Rambo pe Tolea. Nu știu, îl văd pe Rambo puțin mai mic, e diferență de 4-6 de kilograme între ei și mi-ar place să văd cum buturuga mică răstoarnă carul mare.